și aș da cuvântul Adrianei, care este momentan în UK și care știu că îi plac foarte mult aceste produse. Adriana, dacă ești drăguță, să ne spui câteva cuvinte despre tine și care sunt produsele care îți plac cel mai mult. Nu toate, că știm că îți plac și... Bună seara tuturor! Produsele care îmi plac cel mai mult țin de cosmetică, pentru că meseria mea care am lăsat-o în România era cosmetician. Și acum, dacă tot care îmi plac cel mai mult, hai să vorbim puțin despre, iară, despre cosmetică. Dar spune mai câte ceva despre tine, că poate sunt colegi care nu te cunosc. Ce cu tine prin UK? Da, eu sunt Adriana Grigoroiu, deloc sunt din Vulcan Hunedoara, momentan sunt în Anglia de aproape 8 ani. Am doi băieți minunați și trei nepoței extraordinari. Sunt în Anglia, lucrez ca support worker. Mi-am lăsat meseria de cosmetician acasă, acum mult timp. Dar bineînțeles, pe mine tot o practic, pentru că nu se uită și e hobby-ul meu cel mai mare, cosmetica. Cam atât despre mine și despre ce vreau să vă vorbesc. Eu aș începe cu o curățare, cam cum îmi curăț eu fața, cum mi-o aranjez, cum mi-o... Așa. Eu am săpunul lichid, care este mai în ambalajul vechi. Iridi l-are pe cel nou și a zis că mă ajută să-l arate, deși eu nu-l văd, nu se vede, așa. Vreau să zic că acest săpun este foarte bun să te speli pe față cu el, pentru că reglează pH-ul, adică îl echilibrează, deci nu îți usucă pielea și indiferent de ten poți să-l folosești liniștită. Săpunurile normale usucă pielea și nu le recomand la absolut nimeni. Eu înainte de a întâlni Forever nu mă spălam cu săpun pe față absolut deloc. Lumea cine auzea zicea că-s nebună, cum să nu te speli? Uite, nu mă spăl cu săpun, pentru că nu mă ajută dacă mi-o sucă pielea. Și atunci, după săpun, săpunul acesta mai e bun și la alte chestii. La băița bebelușilor, pentru că nu ustură dacă intră în ochi, este minunat. Poți să-l folosești și ca un gel intim, poți să-l folosești și ca duș gel, poți să-l folosești la absolut multe chestii, având în vedere că e și un ambalaj destul de mare, adică te ține și destul de mult. Nu e... Și cum reglează pH-ul pielii, nu usucă, e minunat, e chiar minunat. Recomand cu mare drag. Și după care eu folosesc scrub. Scrubul știm că are particule de jojoba în el și cu aloe vera. Este minunat, poți să-l folosești zilnic, deși curăță în profunzime porii, elimină toate impuritățile și deșeurile care se depun pe piele, că știm că pielea trebuie să respire, cum respirăm noi, așa și pielea trebuie să respire și de aceea trebuie să o curățăm. Dacă vrem să nu avem riduri foarte timpurii, e bine să o lăsăm să respire. Și acest scrub se aplică foarte ușor, se curăță pielea, rămâne pielea luminoasă și foarte fină, se vede imediat diferența dacă îl folosești. Eu îl iubesc scrub-ul și îl recomand cu mare drag. Și după scrub, ce-ți mai recomand? O mască. Cer scuze pentru vocea mea. N-am cântat azi noapte, doar am fost la muncă. O pudră, o mască, care e pudră, și eu o folosesc cu activator. De ce? Pentru că activatorul are un procent foarte ridicat de aloe în el. Are 98% și ajută pudra, masca, mai mult să aibă un super efect. Ce face această mască? În primul rând curăță porii și hidratează pielea și imediat se văd efectele. Știi când o recomand cel mai tare? Dacă ești pregătită și asta merge și la bărbați, să știți, nu neapărat la femei. Tot ce vorbesc aici, deci nu vorbesc doar despre femei. Și scrub-ul se poate folosi la bărbați liniștit. Și masca, dacă mergi la un chef, să zic, la un după o zi încărcată, ai o nuntă, ai un botez, ai un eveniment, și vrei să schimbi ceva, să te împrospătezi, să nu mai pare obosită după o zi agitată, cum avem de obicei, eu ți-o recomand cu mare drag. Te schimbă instantaneu. Se vede schimbarea pe loc. Deci e o mască super bună. Eu, când am încercat-o prima dată, chiar am rămas surprinsă. Nu așteptam la o așa minune. Deci chiar are un efect extraordinar. Un efect wow, pot să zic. Este o mască, o pudră roz. Nu știu unde mi-e camera.
aici, e o pudră roz, se pune în părți egale, mască cu activator și ca efect dublu sau un efect mai bun, poți să adaugi o linguriță de miere de la noi, că știm că avem mierea aia super bună și mierea te hrănește mult mai bine cu o linguriță de miere. Deci astea sunt produsele care le recomand și acum mai nou am descoperit această mască bioceluloză, care este super tare. Eu am și desfăcută, pentru cei care nu știu cum arată, o am aici desfăcută. Este o mască care chiar atenuează idurile și cele fine le efectiv le reduce, adică le termină. Nu se mai, nu mai sunt ridurile, dispar. Nu mai îngăsesc cuvintele. Mulțumesc, Hildi. Deci așa arată masca, are două șervețele aici, care se iau prima dată, prima parte, o aplici pe față și a doua, după ce ai aplicat bine masca, gelul care rămâne, poți să-l întinzi frumos pe decolteu. De ce iubesc masca asta? Pentru că nu trebuie să o speli. Este super wow. Adică dacă te grăbești, nu ai timp, stai 20 de minute, normal, cu amândouă, cu măștile în general, cam așa se stă, și automat gelul care rămâne, poți să-l întinzi liniștit pe față, nu trebuie să te speli, dar din contră, hrănește în continuare și îți hidratează tenul și se va vedea aspectul super, super wow. Și ce e tare la masca asta, care are o grămadă de premii, deci probabil mulți dintre noi nu știu, dar chiar în 2020 a luat premiul AUR la Global Makeup în America, deci a luat o grămadă de premii și la Best Sheet, aia înseamnă cea mai bună mască pe șervețel, ceva de genul, a luat și acolo premiu. Ei premiază de 25 de ani și compania trebuie să fie mândră că le-a acordat acest premiu. Deci masca este super wow, o recomand cu mare drag. Și acum ce aș vrea pentru riduri, cine e interesat, intern aș recomanda Activ-How. De ce? Pentru că Activ-How știm foarte bine că este o sursă de acid hialuronic, ceea ce organismul după o anumită vârstă nu mai produce acidul hialuronic. Ne ajută mult și la încheieturi, deci dacă avem probleme cu încheieturile, mai doare scârție pe aici, pe acolo, eu recomand cu mare drag și efectul se va vedea și la riduri. Pentru că știm că saloanele de cosmetică se fac o grămadă de tratamente cu acid hialuronic extern. Dar intern, sincer, până la Forever, eu n-am auzit nimic. Așa că eu le recomand cu mare drag, pentru că vei vedea diferența la tenul tău, cum încep să le iei, se vede super cum dispar ridurile și cele fine și automat cele mai profunde se atenuează, deci nu mai sunt chiar așa vizibile. Deci acidul hialuronic face minuni în organism, mai ales după o anumită vârstă când nu-l mai producem. Deci se produce până la o anumită vârstă. După care eu zic că e bine să folosim așa ceva. Vă mulțumesc, dacă vreți vă mai povestesc, că eu am aici o gașcă întreagă de produse lângă mine. Deci pot să vă zic până mâine. Dar cred că și Ida vrea să ne zică câteva cuvinte. Vă mulțumesc că mi-ați dat ocazia să vorbesc despre aceste produse minunate. Mulțumesc.